Dragii mei prieteni, din nou bine v-am regăsit într-o nouă săptămână. Aici la TV Anima, la emisiunea Pericopa Săptămânii. Așa cum v-am obișnuit pe scurt, situația în Israel continuă războiul. Armata israeliană a pătruns puternic în nordul fâșiei Gaza, în orașul Gaza, mai bine zis. Vă spuneam săptămâna trecută acel moment extraordinar în care soldații israelieni s-au închinat la o sinagogă din Gaza. Continuă momentele grele. Ierusalimul a fost scena unui atac armat terorist în cursul dimineții de joi și sunt răniți, 4 răniți și 3 teroriști au fost lichidați de către armata israeliană și, cum să vă spun eu, nu că e șocant, dar șocant a fost altceva, ce descoperire făcute în mașina teroriștilor. Faptul se pregăteau pentru un atentat și atacuri mai puternice în Ierusalim, erau pregătiți să stea o perioadă mai îndelungată în capitala israeliană și practic să preconizau să reia la scară mai largă sau mai puțin sau mai redusă nenorocirea din sâmbăta, din șabatul negru din 7 octombrie. Situația este calmă acum în Ierusalim. Hotelurile din Israel sunt mai departe pline de refugiații din sudul țării și din nord, unde se accentuează, se amplifică confruntarea cu Hezbollah. Un singur lucru șocant, pot să spun, din toate punctele de vedere, a fost dezvăluit faptul că la întâlnirea dintre liderul politic al Hamas și președintele iranian, acesta i-a declarat pur și simplu: nu intenționăm să intrăm în război cu Israelul în numele vostru sau pentru voi. Ați făcut marea greșeală că nu ne-ați anunțat și pentru asta nu intrăm în niciun război, vă sprijinim, dar fără război să intrăm noi. Același punct de vedere susținut și de liderii Hezbollah și ei șocați de faptul că Hamasul nu i-a anunțat despre atacul din 7 octombrie. Dragii mei prieteni, haideți să revenim la subiectul nostru de astăzi, Pericopa Săptămânii Toldot, cu invitatul meu, dragul rabin Iosef Wasserman, rabinul comunității românilor originari, israelieni originari din țara noastră de origine. Mamă, ce bălb am tras! Dar e ok, dragii mei, vă doresc numai bine și fiți atenți, Toldot, Pericopa Săptămânii. Bine venit, rabine Wasserman! Bine te-am găsit, Mario! Bine v-am găsit, dragi ascultători, din Ierusalim! Și eu vreau să vă spun câteva cuvinte. Ne aflăm deja 40 de zile după acest greu război, dar după părerea mea, în aceste zile, frontul luptei este acum pe scena globală. Pe măsură ce operațiunea terestră progresează și lațul forțelor noastre se strânge în jurul gâtului ucigașilor, noi vedem din ce în ce mai mult lumea mobilizându-se pentru a-i salva pe cine? Pe teroriști, pe Hamas, pe Daesh. De data aceasta, spre deosebire de rundele anterioare, dragi ascultători, vreau să știți, există sentimentul că intenționează să pună în practică și până la sfârșit declarațiile ferme despre distrugerea răului monstruos care a apărut în fâșia Gaza.
După teribilul masacru de la Simchat Torah, de pe 7 octombrie, eu de acum o numesc Simchat Torah, de sărbătoarea de Simchat Torah, este deja clar pentru orice persoană rezonabilă că este imposibil să trăiești alături de o populație al cărei singur interes este săparea tunelurilor terorii și întărirea în scopul ucidere tuturor evreilor. Dar, dragi ascultători, pe măsură ce operațiunea terestră progresează și lațul forțelor noastre se strânge în jurul gâtului ucigașilor, vedem din ce în ce mai mult lumea mobilizându-se pentru a-i salva. Ei cer o încetare umanitară a focului, fluxul combustibil, o încetare temporară a focului și alte cuvinte frumoase, cu condiția să prevenim distrugerea răului. Aceasta este timpul în care trebuie, dragi ascultători, să stăm cu toții uniți ca o stâncă și să nu fim de acord cu nicio oprire sau concese, ci să mergem înainte până când sarcina este finalizată la maximum. Alături de luptele din fâșia Gaza și multe succese pe care noi avem acum în spitale, arătând lumii întregi câte armament se află în spitale care trebuie să salveze oamenii, acolo omoară oamenii. Există un câmp de luptă grea în întreaga lume. Suntem cu toții, dragi ascultători, în prima linie a acestei lupte. Și eu vreau să vă spun și eu personal, Mario, inclusiv eu în limba română, cel puțin o dată pe săptămână am interviu la televiziile din România, deoarece trebuie să apărăm în masa media și să ne prezentăm poziția împotriva minciunilor lui Hamas-Daesh. Trebuie să consolidăm comunitățile evreiești în fața amenințărilor și manifestărilor antisemistului în întreaga lume. Acestea se confruntă cu provocări de securitate din ce în ce mai complexe în multe țări din lume. Noi, dragi ascultători, vom face totul pentru ca binecunoscută zicală la noi, care spune puțină lumină respinge mult întuneric. Și în cele din urmă nu există nicio îndoială, dragi ascultători. Nu uitați, lumina va învinge. Acum noi ne întoarcem la încă o pericopă așa de interesantă și așa de actuală pentru zilele noastre. Și asta este Toldot. Și așa începe pericopa, scrie primul verset. Asta e genealogia lui Itzhak, fiul lui Avram. Avram l-a născut pe Itzhak. Dragi ascultători, este un lucru minunat ca un copil să fie mândru de părinții lui și părinții lui să fie mândru de copilul lui. Și noi vedem acum cum toate familiile, toți părinții sunt mândri cu copiii care au fost uciși pentru că singura lor vină că sunt evrei și au vrut să apere țara Israel. Dar să ne întoarcem la pericopă. Lui tatăl nostru Itzhak s-a născut 2 fii gemeni. Primul născut se numea Esav, iar al doilea fiu se numea Iacov. Tinerii au crescut și Esav a devenit un om care cunoștea vânătoarea, un om al câmpului, iar Iacov era om simplu, trăitor în corturi. Itzhak îl iubea pe Esav, iar soția lui Rivca, Rebecca, îl iubea pe Iacov. La prima vedere, 2 frați gemeni. Dar, dragi ascultători, cât se poate de diferiți sunt. Unul agil și curajos, unul liniștit și studios. Tatăl îl iubea pe fiul cel curajos, iar mama iubea pe cel studios. Cu ani, ei au crescut și fiecare a urmat un drum diferit. Esav era rău, a furat și a vânat mereu. În schimb, Iacov
era neprihănit, stătea în sinagogă, se ruga și învăța multe despre Tora. Dragi ascultători, lupta între popoare este văzută încă din pâncelele lui Rivca. Acești doi copii se băteau încă în pântece. Când Rivca simte că gemenii pe care îi poartă în pântece se bat, nu înțeles de ce. Se adresează divinității să întrebi pentru ce are nevoie de acest copil. Ea primește un răspuns și se spune, n-avea grijă, din burta ta 2 neamuri sunt în pânticelele tale și 2 popoare se vor ridica. Dar ce e interesant, dragi ascultători, la sfârșitul. Și cel în vârstă îl va sluji pe cel tânăr. Tatălui Isaf și Iacov, care noi știm că îl cheamă Itzhak, el a devenit orb și nu putea lua hotărârea că Isaf este într-adevăr un copil rău. Pentru ce? Că Isaf se făcea neprihănit și îl întreba niște întrebări halachice, cum, de exemplu, tată, cum se face cașer sarea și fânul? Dar noi știm că nu este nicio problemă cu sarea și fânul și nu trebuie de făcut cașer. Sarea și fânul nu sunt, după cum noi toți știm, lucruri care trebuie să fie cașer. Dar, prin urmare, tatăl Itzhak a crezut că Isav punea aceste întrebări din cauza că era strict religios și vrea să păstreze toate poruncile din urmare. Și pe această bază că Isav l-a păcălit, Itzhak îl iubea pe Isav mai mult decât pe Iacov. Dar mama Rivca, care știa că Iacov este fiul cel drept și sfânt, iar Isav este cel rău, îl iubea mai mult pe Iacov, care stătea zi și noapte studiind Tora. Dragi ascultători, într-o zi, Rivca l-a auzit pe Itzhak spunându-i lui Isav, lui fiul cel rău, fiul meu, ieși pe câmp și vânează-mi un animal curat și pregătește-mi o bună masă din el și apoi te voi binecuvânta că eu sunt un om în vârstă și nu știu când voi muri. Rivca, soția, care voia ca Iacov, fiul ei drept, să primească binecuvântarea pe care Itzhak voia să-i o dea lui Isav, s-a răpezit la Iacov și a spus cele auzite și a zis, du-te, ia 2 capre care sunt cașer pentru mâncare și junghiile și adu-mi-le mie ca să pot face din ele delicatese pentru tatăl tău Itzhak. Iacov, care dorea binecuvântarea tatălui său, a făcut cum poruncise mama lui. Totuși, era puțin frică să intre în casa tatălui său. De ce? Ca nu cumva Itzhak, tata, care nu-l putea vedea pentru că era orb, și de ce avea nevoie atunci de un semn, să știe că ăsta e fiul lui, Isav, să-și dea seama că Isav se află în fața lui și nu Iacov. Din moment ce trupul lui Isav era păros, cu mult păr, iar trupul lui Iacov nu era păros, s-ar enerva poate tata pe el și nu va putea primi nicio binecuvântare de la el. Dar mama Rivca l-a liniștit pe Iacov și a zis, n-avea grijă, du-te, îmbracă-ți hainele lui Isav și puneți pe mâine și pe gât piei de capră, care sunt păroase. Atunci Itzhak nu va observa că tu ești în fața lui și va crede că Isav se află și ai să primești binecuvântarea. Acum Iacov nu se mai temea să intre în camera tatălui său, de vreme ce mama lui îl îmbrăcase în pielea păroasă a caprelor. Iacov a luat în mâinile lui delicatesele care fusese pregătite pentru Itzhak de mama lui și a intrat în camera tatălui său. Când a intrat în cameră, Iacov a deschis ușa în liniște, a sărutat măzuzaua, l-a salutat pe tatăl său și l-a rugat frumos. Ridică-te, tată, și mănâncă vănatul pe care l-am adus și apoi binecuvântează-mă. Itzhak a fost surprins că fiul său s-a întors atât de repede de la vânătoare și a spus, cum se poate, fiule, că te-ai întors atât de repede de la vânătoare?
Iacov i-a răspuns, Dumnezeu era cu mine în drumul meu de vânătoare, de aceea m-am întors atât de repede. Itzhak a fost uimit de acest comportament frumos, pentru că el cunoaște pe fiul lui cel rău, Esav, că Esav nu era obișnuit să vorbească așa de frumos. Iar Itzhak i-a spus, vino te rog la mine ca să știu într-adevăr dacă tu ești fiul meu Esav care stă înaintea mea. Iacov s-a apropiat de Itzhak, iar Itzhak l-a controlat pe mâini și a văzut că era într-adevăr păros pe mâini. Atunci Itzhak a spus binecuvântarea. Glasul este glasul lui Iacov, iar mâinile sunt mâinile lui Esav. Acol col Iacov, avale aidaim eidei Esav. Adică, purtarea frumoasă este lui Iacov, dar mâinile păroase sunt mâinile lui Esav. Dragi ascultători, dar cu toate acestea, Itzhak a hotărât că Esav stă în fața lui și a mâncat din delicatesele care au fost prezentate. Când a terminat de mâncat, s-a întors către Iacov și l-a binecuvântat. Și așa scrie în pericopă. Dumnezeu îți va da roa cerului și un de lemnul pământului și mult grâu și mult vin și multe neamuri ți vor închina ție. Și cine te va blestema, va fi blestemat, iar cine te va binecuvânta, va fi binecuvântat. Acum, Esav, între timp, a reușit să vâneze pentru tatăl său mai târziu și s-a întors acasă și a început imediat să pregătească mâncărurile de la animalul pe care îl vânase. Când mâncarea a fost gata, s-a dus să-i o aducă tatălui său, Itzhak. Când Esav a intrat în cameră, nu s-a purtat ca Iacov, nu a sărutat măzuzaua și a strigat cu voce tare către tatălui său, scoală-te deja și mănâncă din vânatul care i-am făcut pentru tine. Când tatăl Itzhak a auzit vocea fiului său Esav, a fost foarte speriat și a întrebat, cine mi-a adus vânat mâncare mai devreme și a mâncat din el și deja l-am binecuvântat? Când Esav a auzit că cineva l-a înaintat deja și a luat binecuvântările și a dat seama că fratele său Iacov a fost cel care a luat binecuvântările de la el și a strigat un strigăt puternic și amar și l-a întrebat pe tatăl lui Itzhak, te rog, tată, binecuvântează-mă și pe mine. Numai o singură binecuvântare ai? Itzhak i-a răspuns, cum să te binecuvântez? Pentru că Iacov a luat deja binecuvântările de la tine. Încă o dată Esav îl întreabă pe tatăl său, tată, ai o singură binecuvântare? Itzhak acum i-a spus, știi ce? Bine, bine fiule, te voi binecuvânta și pe tine. Și Itzhak a deschis și a zis, așa scrie în pericopă, din unde lemnul pământului va fi scaunul tău și din cerul de sus. Vei trăi cu sabia ta și vei sluji fraților tăi. Adică vei locui într-o țară foarte bună și vei trăi cu sabia ta și te vei lupta multe războaie și le vei câștiga. Dar, sfârșitul, tu vei sluji pe fratele tău cel mic. Când Esav a ieșit din camera tatălui Itzhak, a fost foarte supărat pe Iacov pentru că i-a luat binecuvântările și a început să-l caute pe Iacov să-l omoare. Dar nu l-a găsit, pentru că Rivca, mama, care știa că Esav voia să-l omoare pe Iacov, l-a trimis pe Iacov la fratele ei, Laban, de unde dânsa s-a născut, care locuia în Haran. Dragi ascultători, pericopa noastră se ocupă pe larg de binecuvântările date de Itzhak celor doi copii a lui, Iacov și Esav. Itzhak îl binecuvântează pe Iacov, crezând că el este Esav. Și apoi, după aceea, la sosirea lui Esav acasă, îl binecuvântează și pe el. Aici Itzhak, dragi ascultători, ascultați clar,
stabilește care vor fi în viitor relațiile dintre Iacov, care el e simbolul poporului evreu, și Esav, care reprezintă celelalte popoare. Altfel spus, relațiile poporului evreu cu celelalte popoare ale Universului și cum va trebui să procedeze poporul evreu pentru a-și păstra tradițiile. Itzhak stabilește că atât timp cât Iacov, adică poporul evreu, va continua drumul străbunicilor, el va fi stăpânul lui Esav. Dar când poporul evreu se va abate de pe drumul Torei, Esav se va elibera de jugul său și îl va stăpâni. Și scrie în pericope, și copiii vor lupta unul de altul. Au început ei, dragi ascultători, când erau încă în pântecele mamei să se lupte între ei. Este scris în pericope, când avea să treacă prin porțile Torei a lui Shem și Ever, cei doi mari rabini, Iacov a alergat să iasă din pântecele mamei. Dar când trecea lângă porțile idolatriei, Esav a fugit să iasă din pântecele mamei. Cărțile de moralitate întreabă, Esav, noi putem înțelege de ce vrea să iese afară, ca să meargă într-un loc unde se află idolatrie. Dar întrebarea este, de ce Iacov vrea să iese? La urma urmei, Iacov învață, este scris la noi, toată Tora încă în pântecele mamei sale, că așa este scris în Biblie. Fiecare copil născut în pântecele mamei sale, îi se aprinde o lumânare pe cap și îi se învață toată Tora. Dar, dragi ascultători, explicația este că a fi împreună cu Esav vecin într-un singur loc, chiar și atunci când studiază Tora, este complet neplăcut și, prin urmare, a vrut să se elibereze de această prietenie, de acest vecin. În lumina acestor cuvinte, versetul este așa explicat. Și ea s-a dus să întrebe, cum am spus, pe Dumnezeu. Pentru că Rivca era foarte îngrijorată de o astfel de situație, încât copilul dorește să meargă atât la Bet Midrash să învețe Tora, cât și la porțile idolatriei. Și s-a gândit că era un copil care ținea frânghia pe ambele capete. El ar fi o persoană ipocrită și cu două fețe, iar ea se temea că nu va fi un fel în comportamentul lui un exemplu ca fratele ei, Lavan, care era simbolul ipocriziei și înșelăciunii. Ea s-a calmat într-o oarecare măsură cu privire la prima ei îngrijorare și apoi a mers la Beta Midrash a lui Shem pentru a întreba despre viitorul acestor fii. Dar aceasta nu era o întrebare pur personală pentru Rivca. Dânsa o întrebat-o pe Avram, deoarece asta este o întrebare pentru viitor până în zilele noastre. Și răspunsul pe care l-o primit s-a spus și două neamuri. Acestea sunt două împărății, împărăția casei lui David și împărăția lui Edom. De aceea aveți datoria să le păstrați din naștere, pentru ca ei, cei doi frați, să nu fie împreună. Această profeție s-a împlinit și zilele s-au împlinit pentru a naște și iată, gemenii au ieșit din pânticelele mamei. Deși erau mici, este greu să se facă distincția între Esav și Iacov, dar mama Rivca știa că Esav era exact ca și fratele ei, ca și Lavan. Metoda lui era ca un vâl al ipocriziei. Itzhak, care a crescut în casa lui Avram, casă de rabin, nu simte ipocrizia lui Esav, dar Rivca, care a fost crescută în casa lui Lavan, știe să facă diferență între Esav și Iacov. Diferența dintre Esav și Iacov pentru oamenii din afară este evidentă doar atunci când băieții cresc, când sunt mari. Acesta se retrage la învățătură, iar celălalt se retrage la muncă străină, la ipocrizie. Cum a spus Itzhak, vocea e vocea lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esav. Acol col Iacov ve'adaim de Esav.
bătrânul Ițhac, care vederea deja era slăbită. Dar, în mod sugestiv, el definește pe cei doi fii prin cuvintele vocea, e vocea lui Iacov și mâinile sunt mâinile lui Esav. Dragi ascultători, bătrânul Ițhac are vederea slăbită. Aceasta nu îl împiedică să aibă o viziune interioară puternică. În mod sugestiv, el definește pe cei doi fii prin cuvintele vocea e vocea lui Iacov și mâinile sunt mâinile lui Esav. Esav și cu toți urmașii lui până în zilele de astăzi se reazeamă numai prin puterea pumnului. Au naivitatea să creadă că la adăpostul forței brutale își vor putea impune stăpânirea. Esavii tuturor veacurilor și-au bazat existența pe cuvintele vei trăi prin sabia ta. Au înnecat în sânge pe cei care n-au vrut să se supună dominației lor și au crezut că prin războaie vor îngenunchea lumea. Esav e simbolul agresorului lacom și sălbatic. Iar Iacov, descendenții săi reprezintă vocea. Arma lor e argumentul, standardul lor e ideea dreptății și a păcii. Poziția lor e cea a rațiunii. Întreaga desfășurare ulterioară a narațiunii biblice ne va arăta că nici când sabia lui Esav nu va izbuti să sugrume vocea lui Iacov, nici când pozițiile de forță nu vor putea impune modul lor de viață noradilor lumii care s-au ascultat glasul lui rațiunii. Dragi ascultători, când a auzit Esav că Iacov a primit binecuvântările lui Ițhac în locul lui, a hotărât să-l omoare. Dar noroc din mama bună de Rivca, care l-a salvat și l-a trimis pe Iacov la fratele ei Lavan. Rivca i-a spus lui Iacov, ieri m-ai ascultat ca să primești binecuvântările și ai luat binecuvântările. Acum te rog, ascultă-mă, ca să poți trăi, ridică-te și fugi. Și deja a asigurat să-l convingă și pe tatăl, pe Ițhac. Și Ițhac l-a chemat tot pe Iacov și l-a binecuvântat și a spus, ridică-te și pleacă. Și acum Iacov a ascultat nu numai pe mama lui, dar și pe tatălui, că amândoi i-au spus să se ridice și să plece. Amândoi au ajuns la un singur sfat, să separe aceste două lumi. Și astfel Iacov a profitat de lupta din această etapă datorită vigilenței mamei sale, Rebecca, Rivca. Și așa este scris, Iacov, Iacov, Ițhac se întoarce către el, fă totul, pentru ca vocea ta să rămână vocea lui Iacov, chiar dacă este necesar să folosești mâinile lui Esav câteodată în războaie, tu, Iacov, trebuie să faci totul pentru a rămâne cu vocea lui Iacov. Rezumatul luptei dintre Iacov și Esav, care a avut loc încă de la naștere, dragi ascultători, în primirea binecuvântărilor și în toate domeniile vieții celor doi frați, nu se va încheia și continuă cu putere până în ziua de astăzi. Toată istoria poporului Israel este rezultatul acestei lupte. Istoria poporului Israel este sângeroasă, pogromuri și chiar și după Holocaustul nazist, cu toate acestea, Esav încă nu a fost mulțumit. Dragi ascultători, războiul este greu și hotărător până astăzi. O luptă între sfințenie și necurăție, între lumină și întuneric. Ițhac a devenit aceste două lumi spunând glasul este glasul lui Iacov, care este lumina, și mâinile sunt mâinile lui Esav, care este întunericul. Iacov voce, Esav mâini. Și, dragi ascultători, și chiar dacă mâinile lui Esav sunt dure și crude, totuși puterea mâinilor au o limită a capacității, în timp ce vocea nu este limitată deloc și în abilitate, deoarece există o voce care pleacă de la sfârșitul lumii până la capăt, care se numește, care nu se oprește deloc, de la o
de la o parte a lumii până la sfârșitul lumii. Datorită vocii lui Iacov am putut rezista în campania dificilă care a fost dusă împotriva noastră în toți anii noștri de exil. Scopul nostru, dragi ascultători, care este mult dorit în aceste zile, este vocea lui Iacov, care ar trebui exprimată moral, cu modestie, în sfințenia religiilor noastre și a sărbătorilor noastre, a cușeritatea mesei și puritatea ei. Iar cel mai important lucru este să educăm pe copiii noștri să nu urmeze calea lui Esav, ci calea lui Iacov, și aceasta este garanția sigură a glasului lui Iacov, care nu va înceta pentru totdeauna. Shabbat Shalom din Ierusalim. O altă pericopă plină de învățăminte și, ca întotdeauna, Rabbi Wasserman știe să descopere momentele importante care conectează pericopele scrise cu atâția ani în urmă cu situația actuală. Pe de o parte, ne dovedește geniul celor care au scris aceste pericope și, pe de altă parte, capacitatea Rabinului Wasserman de a descoperi în fiecare pericopă conexiunea cu realitatea dureroasă sau nu, depinde de pericopă, dar faptul că ne prezintă acest lucru, această conexiune, dovedește și mai mult profunzimea fiecărei pericope în sine. Dragii mei prieteni, aveți grijă de voi și de aici, din Tel Aviv, alături de Rabbi Wasserman din Ierusalim, Shabbat Shalom. יש לי אמא, אבא, אחיות ואחים, לבית באים גם שכנים ואורחים, הסלון מלא ובמטבח בלגן, תבואו תראו יש מקום לכולם, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה, כולנו משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי, גם שלך. יש לי דוד ודודה והמון בני דודים, קרובים רחוקים ואין ספור ידידים, כמה טוב ביחד לדבר, לשחק, לריב, להשלים, לחבק, לנשק, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי, גם שלך. יש לי אמא, אבא, אחיות ואחים, לבית באים גם שכנים ואורחים, הסלון מלא ובמטבח בלגן, תבואו תראו יש מקום לכולם, איפה הסבא הכי סבבה? המשפחה שלנו, הגינה הכי יפה, בבניין שלנו, השכונה המדליקה, היא השכונה שלנו, ולשם הולכים עכשיו, בואו כולנו, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה אהבה מבטיחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה היא ברכה, היא שמחה, כולנו ביחד משפחה ענקית, משפחה גם שלי, גם שלך, משפחה גם שלי, גם שלך. Shalom Aleichem, Malachei HaShoretz, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlochim, HaKadosh Baruch Hu.
השורס מלאכי